bucuria mea și credința mea prin câteva cântare și aș vrea să spun ceva. Înainte și eu am fost la închisoare. Soția și închisoare? A fost închisoare? Așa spun. Da. Dacă am fost la închisoare. E adevărat că mulți se gândesc că închisoare este patru perete cu o aina la fel de un pijama, așa, cu renure, dar este o închisoare de suflet. Și eu am fost și la închisoare. Adică acest lume m-a închis în păcat, în murdărie. În fața de Dumnezeu nu este important ca să fim la clădire, ca să cheamă închisoare, sau afară de această clădire. Biblia spune că fiecare omul pe pământ e închis din cauza păcatele. Fiecare om. Poate ca un om, ca să crede mai deștept, spun, eu nu sunt de la închisoare, sunt mai cineva. Nu am fost niciodată la închisoare. Dar Biblia spune că toate persoane sunt închise în păcate. Toate persoane. De ce? Pentru că noi suntem născuți în păcat. Numai dacă noi observăm un mic pruncele, un mic bebe, vedem că deja, când are 6 luni, e deja egoist. Când are un an, se vede că deja strigă și vrea tot pentru el sau devine gelos. În firea noastră, în inima noastră, este o rană, este un semnul, ca se cheamă, cum Biblia spune, păcat. De ce acestea? Pentru că ei recunosc că sunt gunoi. Vedeți? Da, cine este cu Mercedes mare, o sau, cum am spus, cine merge la discotecă, care de toate fel de plăcere, nu recunosc că el e închis în păcat. Înainte de me pocăi, am cântat, am făcut festival, am făcut concurse de cântare, am cântat și pentru radio, dar totuși, odată, când am fost tânăr, am avut aproximativ 20 de ani, am experimentat ceva. A fost în casa mea și fratele meu, care a cântat cu mine la festival, s-a pocăit. Și eu ce-am spus, frate, bine, dacă tu vrea urmări Dumnezeu, urmărești Dumnezeu, dar eu nu mă lasă de cântare pentru lume. Și am continuat, am luat un alt muzicant, care m-a însoțit pentru continuare festivalul. Și totuși, Dumnezeu a avut un plan cu mine. De ce a avut un plan cu mine? Și dacă eu am avut o chitară, e ca mulți a batut de palmă, de spun slava pentru Vincent, Dumnezeu a știut că eu am fost în o mare închisă. În acest lume năcăjit, când de Iisus am auzit, El m-a atins. El m-a atins. E și cora, așa se spune, cora, refrain, spune așa, El m-a atins, El m-a atins, i-a schimbat viața mea. De astăzi, El mi-a călăuzit. E și pentru totdeauna eu aș vrea laudare. El m-a atins, El m-a atins, i-a schimbat inima mea. Scuzați dacă sunt un pic blocat. Je croyais être délaissé dans ce monde si troublé. Lorsque de Jésus on m'a parlé, j'ai senti qu'il voulait me guider. Oh, il m'a parlé, Jésus m'a parlé, il m'a porté. Oh, cette joie remplit mon cœur. Je sais qu'il se tient près de moi. Il m'a parlé et changé ma vie. Il a schimbat viața mea. Depuis ce jour, il me conduit et son
nom sans le purifier. Je veux l'adorer, oui, pour toujours. Oh, parler de son grand amour. Oh, il m'a parlé, oh, Jésus m'a parlé. Oh, cette joie remplit mon cœur. Je sais qu'il se tient près de moi. Il m'a parlé et changé ma vie. El m-a vorbit, i-a schimbat viața mea. Eu pot mărturisi prin multe faptele și la prieten când m-am pocăit. Da, Iisus a schimbat viața mea. Nici un om, nici eu m-a putut schimba. Ceva de supranatural a atins inima mea. Pacea Domnului. E această cântare, aș vrea o cântare pentru o persoană ca a fost ca mine, ca caută în lume un fel de adevărul, un fel de lumină, poate în o religie, poate în o filozofie, poate în o partid politic. Pentru că m-am uitat de le spun că înainte eu am fost simpatizant, așa se spun, simpatizant, în un grup marxist-leninist. Am făcut parte de un grup comunist, marxist-leninist în Belgia. Și totuși omul caută un fel de adevăr ca se potrivește ca o aină, dar nu vrea. Aina de sus, adică pentru că aina de sus nu se potrivește cu inima noastră. Trebuie schimbat inima pentru să fii îmbrăcat de aina de sus. Și pacea Domnului. De multe ori ce facem noi? Căutăm un fel de adevărul ca se potrivește cu noi, cu personalitatea noastră, fără schimbare cu prea multe lucruri. Vedeți? E pentru acesta că diavolul propoză ca să fii partid politic, ca să fii filozofie, ca să fii gândel personal, ca să fii lucru material. Fiecare caute ceva ca se potrivește cu inima sa. Dar să știi ceva. Domnul revine curând și poate că tu ai căutat în drumul tău ceva, dar un moment dat o lumină a vrut te atragere. Tu ai vrut știi multe lucruri, în politic, în filozofie, dar sufletul tău plânge către o dreptate. Sufletul tău se consumă fără găsi o soluție. Dar astăzi Dumnezeu tău te cheamă. Nu reziste, deschide inima ta. Pe cruce de Golgota, El a urcat pentru tine rebel. Apropie-te tu de El și El va uscare lacrime tale. El vrea umplure viața ta de o adevărată bucurie. Accept acestul dragostea de acestul divinul rege. Lumea se consumă și se destruge, dar tu va fi pregătit când El va reveni. Tu as pourtant marché sur la route sans voir clair. Tu as mûrement réfléchi au sens de ta vie. Mais en chemin, parfois, une lumière qui t'attirait en vain à lui. Sur la politico-philosophique, mais ton âme pleura
accepte cet amour de ce divin roi. Le monde se consume et se déchire, mais seras-tu prête quand il reviendra? Amen. Je suis heureux car Jésus m'a sauvé. Dans son amour, il m'a tout pardonné. Voilà pourquoi je me mets à chanter. Je suis heureux car Jésus m'a sauvé. Sunt fericit car Iisus m-a salvat. Prin dragostea sa, Iisus m-a iertat. Și iată de ce eu asta îți cânt. Sunt fericit ca lui Iisus eu simt. Da, îți cânt. Am 28 de ani, J'ai 28 ans din care 8 sunt în pușcărie. 8 sunt în pușcărie et de 8 ans je suis en prison pentru omor pour un crime și multe alte fapte rele. et beaucoup de choses aussi mauvaises. Așa a fost viața mea fără Hristos, C'était ma vie sans Jésus-Christ. în poftele trupului și în Et păcat. dans le désir du péché et de la chair. De Dumnezeu nu știam, Je ne connaissais pas Dieu, nici de Iisus Hristos nu ni știam, de Jésus-Christ. de Biblie nu mai auzisem cândva. Et je n'avais même pas entendu parler de la Bible. Biblia n-am văzut niciodată, Et je n'avais jamais vu une Bible. numai 2 ani în urmă Seulement 2 ans qui précèdent, am avut posibilitate j'ai eu la possibilité să văd Biblie de voir une Bible. și chiar mi-a fost dăruită o Biblie. Et j'avais vraiment le désir de cela. După cum am spus, Comme je l'ai dit, am trăit și nu l-am căutat niciodată pe Dumnezeu. et je n'ai jamais cherché Dieu. Viața, după cum spunea mintea, nu era plăcută sufletului meu. Et quand même, la vie que je menais, selon mes pensées, ne me plaisait pas. Trupul era plăcut, dar sufletul nu era plăcut. Pour la chair, c'était agréable, mais pour l'âme, c'était pas agréable. Am gândit mult timp unde se poate găsi această viață pe care o caută Et sufletul. j'ai souvent pensé, mais où est la vie qui peut satisfaire l'âme? Am cercetat multe lucruri deoarece am avut posibilitate Et j'ai sondé plusieurs choses où j'avais la possibilité. și în această lume nu există niciun lucru care ar dărui viața după care însetează sufletul omului. Mais dans ce monde, il n'y a aucune chose qui peut désaltérer l'âme. Sunt multe lucruri care par omului bune, Il y a beaucoup de choses que pour un homme, cela paraît bon, dar toate sunt voi de șertăciune. mais tout cela, c'est que de la saleté. Un lucru pe care îl caute orice suflet al omului, Une seule chose que l'homme y cherche, un lucru care se poate de găsit numai la Dumnezeu, une seule chose qu'on peut trouver en Dieu, aceasta este viața c'est la vie cu Hristos. avec Jésus-Christ. Nu există nimic în lume, Il n'existe rien dans le monde, în toate bogățiile dans acestea, toutes les richesses de ce monde, ce ar putea să aducă sufletul qui nostru, peut vraiment satisfaire notre âme viața pe care o dorește sufletul. et ce que l'âme désire. Orice suflet este însetat după această viață, Et chaque âme a soif d'une vie. dar mintea omului nu poate cuprinde ce el dorește. Mais sa pensée n'arrive pas à réaliser ce que son âme demande. Această sete o are orice om Cette soif, chaque homme l'a. și orice om trăiește cu credința Et tous les hommes qui marchent avec la foi, că mâine ori pe mâine, ori mai peste un timp îndelungat, va găsi această viață pe care o caută. et il viendra un temps qu'il trouvera cette vie dont son âme cherche. Fiecare suflet caută adevărata viață. Chaque âme cherche la vraie vie. Dar o găsesc numai cei care aud și cred cuvântul lui Dumnezeu. Mais ceux seulement qui croient en la parole trouveront cette vie.
În capitolul 11-27, Evanghelia după Matei, Et dans l'évangile de Matthieu, au chapitre 11, este scris așa. il est écrit comme cela. Toate lucrurile mi-au fost date în mâini de Tatăl meu Toutes les choses ont été données. și nimeni nu cunoaște de plin pe Fiul Personne ne connaît le Fils afară de Tatăl. en dehors de Père. Tot astfel, nimeni nu cunoaște de plin pe Tatăl Et personne ne afară de connaît Fiul. complètement le Père si ce n'est le Fils. Și acela căruia vrea Fiul să îl descopere. Et à celui que le Fils veut révéler. Amen. Amin. Slava. Niciun om nu cunoaște adevărul lui Dumnezeu cu mintea sa. Personne ne peut connaître Dieu avec sa propre pensée. Nimeni din noi n-a putut să cunoască adevărul pentru că noi am dorit. Et personne n'a pu connaître la vérité parce que nous ne l'avions pas désiré. Am auzit cuvântul lui Dumnezeu și am crezut Et j'ai entendu la parole de Dieu et je l'ai cru pentru că Dumnezeu ne-a iubit parce și a que Dieu trimis, nous a aimés și a trimis pe Fiul Său et il a envoyé son Fils ca venind să ne aducă această viață de belșug pour pe nous care o donner caută cette sufletul omului. vie en abondance que notre âme demande. Slavă lui Dumnezeu! Alléluia. Când am venit în biserică prima dată, Quand je suis venu pour la première fois dans l'église, n-am venit să caut pe je ne Dumnezeu, suis pas venu pour chercher Dieu. n-am venit să mă pocăiesc, Je ne suis pas venu pour me repentir. dar am venit să fac rău acestor oameni care erau credincioși. Mais je voulais faire du mal aux croyants qui étaient ici. Dar s-a întâmplat o minune mare. Mais il s'est passé quelque chose de spécial. Venind, am văzut nu oamenii, Et en venant, je n'ai pas vu des hommes, dar am văzut ceea ce căuta sufletul meu. mais j'ai vu ce que mon âme cherchait. Adevărul, La vérité, viața, la vie, calea credinței. le chemin de la foi. Această viață pe care o caută sufletul omului. Cette vie que l'homme, l'âme de l'homme cherche. Viața mea a fost transformată prin cuvântul lui Dumnezeu. Ma vie a été transformée par la parole de Dieu, Așa cum niciun om nu poate să facă acestea. comme aucun homme ne pouvait le faire. Așa cum niciun fel de învățătură nu poate să dăruiască ceea ce dorește sufletul omului. Comme aucun enseignement pourrait le faire. Venind la Dumnezeu, Venant à Dieu prin pocăință, par la conversion, a găsit sufletul meu j'ai trouvé, mon âme a trouvé libertatea care nu putea găsi nici într-un loc. la liberté que je n'aurais pas pu trouver dans aucun autre lieu. A doua epistolă Corinteni, Dans la deuxième épître de Corinthiens, capitolul 3, versetul 7, chapitre 3, verset 17, este scris. il est écrit: Căci Domnul este Duhul și unde este Duhul Domnului, acolo este slobozenia. Parce que Dieu est esprit, et là où il y a l'esprit de Dieu est la liberté. Această slobozenie, libertate, Cette liberté, o caută fiecare om, chaque homme le cherche, fiecare suflet chaque âme, și o găsesc numai aceia et il le trouve seulement care se încred în Iisus Hristos. ceux qui croient en Jésus-Christ. De ce trebuie să fim slobozi? Pourquoi nous devons être libres? Versetul 36, capitolul 8 la Ioan. Le verset 36 de l'évangile de Jean, chapitre 8, Versetul 34. verset 34. Adevărat, adevărat vă spun, le-a răspuns Iisus, En vérité, a dit Jésus, că oricine trăiește în păcat este rob al păcatului. celui qui vit dans le péché est esclave du péché. 36. Et le verset 36, Deci dacă Fiul vă face slobozi, si le Fils vous rend libre, veți fi cu adevărat slobozi. alors vous serez réellement libre. Slobozenia care o caută orice suflet. La liberté que chaque âme cherche, Libertatea de care avem nevoie, la liberté que chaque âme a besoin, ne-o dăruiește Iisus Hristos. nous le donne Jésus-Christ. Cine crede în Iisus Hristos, Qui croit en Jésus-Christ, primește această viață. alors reçoit cette vie. Acesta este darul lui Dumnezeu. Ah, ça c'est le don de Dieu. A dăruit acest dar Dumnezeu oamenilor Il a donné ce don aux hommes. și îl primesc cei care cred Et și îl iau. elles reçoivent ceux qui croient et le prennent. Domnul să Amen. ne Slava Domnului. Vreau să spun fraților, prin intermediul dumneavoastră, Et je voudrais dire par mon intermédiaire că Dumnezeu m-a găsit în păcat pe mine. Dieu m'a trouvé dans le péché. Și mulțumesc Et je remercie lui Iisus Hristos, Fiul Său, Jésus-Christ, son Fils, care l-a dat pentru păcatele mele, parce qu'il a été donné pour mes péchés. s-a jertfit Il s'est sacrifié prin bunătatea Lui dans sa bonté. și la 48 de ani Et à de 48 viață, ans, après 48 ans de vie, eu am cunoscut adevărul, j'ai connu la vérité, lumina la lumière
și dragostea et Lui. l'amour, son amour. Fiindcă eu mă socoteam credincios, Parce que moi je pensais être croyant, fiind la libertate, et parce que j'étais libre. cum spune un proverb, Comme dit un cu, proverbe, cu crucea la gât și cu barda în brâu, cu toporul în brâu. Este. avec la croix au cou et le marteau dans ma poche. Și slava Domnului, cum spune Apostolul Pavel, Et gloire à Dieu, comme dit l'apôtre Paul, că m-a găsit, il m'a El m-a trouvé. găsit, Cel ce mă căuta, Lui m'a trouvé, celui qui m'a cherché. dar m-a găsit în adevărul Său, Il m'a nu, trouvé dans sa vérité, dar nu în înțelepciunea lumii, mais cum pas dans credeam la eu. sagesse du monde que moi j'ai cru. Și slavă Lui pentru iubirea și dragostea care El ne iubește pe toți Et je le remercie pour cet amour parce qu'il nous aime tous. și suntem fericiți Nous sommes heureux că am primit și am făcut un legământ cu El. parce que M-am j'ai pocăit. fait une alliance avec lui, je me suis converti. Slavă Domnului! Mulțumim și doresc ca toți să-L primească pe Et Domnul je Iisus désire Hristos que tous puissent recevoir Jésus-Christ. și prin El vor veni la Dumnezeu. Et à part lui, Slava Domnului. les gens vont venir à Dieu. Amen. Până e Nicolae, Je m'appelle Nicolas. eu mă aflu în pușcărie de 4 ani, Je suis en prison depuis 4 ans, dar mai am pedeapsă încă 6. mais j'ai encore 6 ans à faire. De jumătate de an în urmă m-am pocăit Et il y a plus ou moins 6 mois que je me suis converti. și sunt mulțumit că eu m-am schimbat. Et je suis vraiment content que j'ai changé. De când m-am pocăit, Depuis que je me suis converti, am devenit nerăbdător. j'ai devenu plus patient. Îmi este mai ușor la inimă Et j'ai plus facile dans mon âme. am devenit mai bun Et je suis devenu plus bon. și până am mă pocăit, eu nu știam că se poate ca să-mi schimb eu viața. Et avant d'être converti, je ne savais pas qu'il y avait un moyen de changer sa vie. Eu recunosc înaintea lui Dumnezeu Je reconnais devant Dieu simt că m-am schimbat de când m-am pocăit. que j'ai senti une transformation depuis que je me suis converti. Și mulțumesc lui Domnul de Et je remercie le Seigneur pour cela această dăruință. et pour ce don. Încă nu m-am botezat Je ne suis pas encore baptisé și încă puțin înțeleg primirea de apă, et je ne comprends pas encore tout sur le baptême, dar cred că ajutorul lui Domnului mais je pense qu'avec l'aide de Dieu, am să înțeleg și am să primesc. et je vais comprendre et je vais recevoir ce baptême. Îți bucuros că v-am văzut pe oameni de alte țări Et je suis heureux que j'ai vu des frères d'autres endroits, d'autres pays. de când stau în pușcărie mai multe ori, am văzut oameni de alte țări Et depuis autant de temps que je suis en prison, que j'ai vu des frères d'autres și sunt pays. foarte bucuros. Et je suis heureux. Și doresc să ne vedem pe aceea lumea Domnului. Amen. Et nous souhaitons qu'on va se revoir dans la lumière de Dieu. Am 33 de ani, J'ai 33 ans. am crezut în Domnul Isus J'ai cru en Seigneur Jésus-Christ pe când am nimerit în locurile astea și cum am spus și depuis que j'étais dans ce lieu. m-a mărturisit și fratele, n-am vrut să mă aflu într-așa înconjurări Et c'est vrai que j'ai pas voulu, moi, être dans cet endroit, și totuși aici mais m-am pourtant, făcut cunoscut cu Domnul c'est Isus ici que j'ai Hristos rencontré Dieu. și mai bine zis, aici m-a găsit Domnul Isus, Et c'est mieux que le Seigneur m'a trouvé ici. de când s-a făcut posibil ca credincioșii să vină să ne viziteze între aceste locuri, Que ainsi des croyants puissent nous visiter, unde odată nu se putea, parce qu'il y a eu un moment où c'était pas possible. tot sistemul nostru totalitar unde am Ei. trăit și ne-am educat, Et parce que ce système totalitaire nous était, comme il nous avait éduqués, și iată, toți Et voilà. acești ani îi slujesc lui Dumnezeu, et voilà, pendant ces Sunt années, foarte fericit je sers le Seigneur, Que je suis viața mea heureux, ma s-a vie schimbat. a changé, și pot să cunosc lucrurile lui Dumnezeu. et je peux connaître les choses de Dieu. Am observat o lucrare minunată a Duhului Sfânt J'ai vu un œuvre merveilleuse pe du care Saint-Esprit Dumnezeu que le o Seigneur realizează a într-acest réalisé, sfârșit al veacurilor a réalisé dans ces derniers temps. și sperăm că sunt ultimii snopi. Et nous pensons que c'est le dernier moment, Ultimii snopi atât de mult așteptați în fața lui Dumnezeu que à tant de El temps, își întinde nous mâna attendons le Seigneur, și qu'il étende sa main eliberează pe toți de sub această povară a păcatului, et qu'il puisse nous libérer tous de Le- ce poids du péché dăruiește această arvonă a moștenirii et vieții que viitoare nous puissions vraiment obtenir cette promesse de cette vie future.
Și sunt destul de bucuros că Dumnezeu ne-a unit aici într-o familie creștină, într-o Et je suis unică vraiment familie. heureux que Dieu nous a unis dans une famille Putem chrétienne denumi frați, et qu'on peut se dire frères. suntem o Amen. biserică într-așa locuri Nous sommes une église și să ne stăruim să ducem această lucrare et que nous puissions vraiment prier ensemble. tari puternici și ne zguduiți. Amen. Eu vreau să ajung.